Hai. În deșertul din Sahara, de nisip și soare plin, umblă de-a târându-și pașii arzi de sete un beduin. Cade în genunchi, se roagă, Doamne, setea să-mi o sting, dă-mi un bulgăre de gheață, ca să ling, Doamne, să ling. Ori, de nu poți da un bulgăr, Doamne, a toate îndurător, un pistol să-mi dai, Părinte, ca să trag să mă omor. Nici nu-și termina să ruga și apare din senină o fecioară din basme, albă, albă ca un crin, trup superb, contur de spumă, blondă și cu pieptul gol, cu un sloi de gheață în mână și în cealaltă cu un pistol. Stă Mahmud și o contemplă mistuit de dor nespus și apoi în genunchi se roagă lui Allah din cerul sus. Ce să fac? Allah, ajută unui beduin pribeag și învață-mă, preasfinte, să ling, Doamne, sau să trag. M-am încălzit. Vă mai zic, da? Zbor și ciripiri de glasuri, joc de minci și de săgeți, toate astea se întâmplă într-o școală de băieți. Într-o pauză, profesoara pune câte o întrebare. Ce-ai vrea tu să faci, naftule, când o să te faci mai mare? Eu aș vrea o bicicletă. Dar tu, Schmidt? Un avion. Dar îl mic de acolo, ea răspunde, Natanșu. Eu răspunse la micul cu privire la haipui. Mă iertați acum să... Mi-e rușine să vă spun. Ce însemnează mi-e rușine? Spune, dragă, că te pup. Eu, când o să fiu mai mare, vreau să-mi crească păr pe trup. Păr pe trup? Cum vine asta? Spune, dragă, momentan. Vrei ca să trăiești în peșter sau în junglă ca Tarzan? Nu vreau să trăiesc în peșter sau în codru în Guiana, ci așa precum trăiește verișoara mea, Șoșana. Da, frumoasă și isteață, ce mai strașnică muiere. Are un smog de păr în față și câștigă o avere. Nu se mai poartă părul. Nu-i așa, stimate doamne? E vreunul dintre voi neîmpilat? Hai, spune. Hai, să fie rușine, hai. Lasă, dragă, părul dintre picioarele doamnelor. Deci la poezie. Bine. Atenție. A venit la Dr. Schmidt, doamna Șprința Rosenstone. Doctore, de 2 zile nu mă simt bine deloc. Simt în corp o înfrigurare ce mă trece tamisat de la cap până la picioare. Ia vezi, doctore, ce am? Doctorul își ia o lupă și se uită în ochii drept, o palmează pe spinare, apoi delicat pe piept, o ascultă cum respiră, o mai ciocănește un pic și satisfăcut îi spune: Doamna mea, nu ai nimic? Tensiunea e normală, pulsul e înșeculat. Da, dar nu dorm toată noaptea și mă zvârcolesc în pat. La vârsta dumitale și frumoasă și zglobie se strecoară câteodată o afecțiune curioasă. De aceea, scumpă doamnă, nu e caz de îngrijorare. Dumitale îți trebuiește un remediu de calmare. Asta este de calmare! Doamna radioasă, un remediu de calmare! De calmic am și acasă. Vă place de noi, nu? Vă distrați! Suntem bune! Păcat că directorul de teatru angajează după alte criterii. Da. Unii au o inimă de câine. Iar alții vor să vadă viața ta în 65 de minute. Da, chiar ieri ne-am întâlnit cu ultimul lepros. Da. Dădea casting pentru angajare de clown. Ne-am dus pentru că 2 geameni venețieni s-au retras, au fugit cu Hecuba. Proastă alegere! Și
Și Antigona era liberă, dar vorba aia cu dragostea nu-i de glumit. Pe drum am găsit o scrisoare pierdută. Era bilingvă. Scria ceva despre un divorț în stil italian. Până am înțeles despre ce era vorba, ne-am trezit cu un apus de soare superb. Da, dar am ratat și audiția. Și atunci am plecat la unchiul ei, unchiul Vania. Pentru că era a 12-a noapte de când nu mai dormise. Da, așa e, și ne-am întins în livada cu vișini. Dar au apărut Romeo și Julieta. O adus cu ei furtuna. Ne-am speriat și am intrat în casa Bernardei Alba. Da, și acolo Troilu și Cresida se certau cu bolnavul închipuit. Avarul se zgârcea la bar și astfel a ajuns doctor fără voie. Da, dar arăta ca un cadavru viu. Am plecat și de aici. Da, și am ajuns la azilul de noapte. Ce lume! Pădăranii ăia ne-au înconjurat. Ne-am speriat rău. Ne-am zis că astă seară se improvizează. Eu fiind cea mai sensibilă, arătam ca omul care a văzut moartea. Apoi, încet s-o liniștit. A fost o petrecere de pomină. Sex, drugs and rock and roll. Caviar, vodka și mai tai. Ne simțeam ca Orfeu în infern. Oi s-a făcut dimineața. O dimineață pierdută. Era ultima oră. Am plecat la Heda Gable. Și pe drum ne-am întâlnit cu Fedra. Era clubul rege. Ne-au invitat în menageria de sticlă, dar pe când am ajuns, hoții devastaseră tot. Domnișoara Anastasia studia cu atenție capul de rățoi. Da, semăna cu piticul din grădina de vară. Au apărut brusc niște oameni și șoareci. Printre ei era și omul cel bun din Secioan. A început să ne cânte opere. Da, o opera de 3 parale, pentru că era afon. Ne-a salvat Richard al III, a venit cu mult curaj și a fredonat o melodie varșoviană. Apoi ne-au invitat la un dineu cu proști. Au venit toți barosanii, Hamlet, Otelo, Titus Andronicus, Colateral, Oedip. Au venit până și bacantele, a fost delir în 2, în 3, în câți vreme. Noi căutam scaunele, eram frânche. Și atunci a apărut cântăreața cheală cu flautul fermecat în guriță. Am fugit la muzicanții din Bremen. Acolo am aflat de moartea unui comis voiajor. Se spunea că a fost ucis de omul care aduce ploaia. Asta a reieșit din jurnalul lui nebun, găsit lângă cadavru. De fapt, a fost mult zgomot pentru nimic. Mai degrabă a fost doar o poveste de iarnă. Da. Și cu asta, basta. Hai că o să înseamnă, e rândul tău. Vai, ce onoare! Mă lași și pe mine să mă produc! Ești o pragină adevărată, scumpi! Atenție mare! Mi-l papuc și cu menașe să iubesc de parcă-s frați, ambis voiajori de seamă și tot ambis însurați. Dar cum amândoi curțează chiar de aici de păstă drum, pădrăcoasa băduvioară Rașelica lui Aclum, într-o zi băgând de seamă cum că gluma se îngroșă, și mie mai filozof probabil îi propuse lui menașe. Băi, Rașela-i tare dulce când o vezi cu mergoi. Are atâta șarm că poate să ne dea la amândoi. Dar ca să putem să facem și puțină economie, tu îi cumperi o poșetă, eu îi dau o pălărie. Tu îi iei pantofi, rochiță, eu o masă, o plimbare. Pentru noi chestiunea asta nu e un lucru atât de mare. Și apoi cu o zâcătoare care se adeverește, când e vorba de o iubită, unde-s doi puterea crește. Și așa trecută la anul, iar Rașela drăgăleașe petrecea cu Șmil o lună și o lună cu menașe. Însă, cum ades se întâmplă, soarta e neîndurată și deodată Rașelica o rămas însărcinată. Ce să facă Șmil sărmanul? Cum să se descurce acuși? Cum să anunțe pe menașe care e plecat la huși? Și scrie o scrisoare plină de amar și foc. Totdeauna tu menașe ai avut mai mult noroc.
noroc. Îți trimit această veste de aici, de la Iași, ca să știi. Rașela noastră a născut 2 coptilași. Tu ești norocos, menașe, iar eu nefericit, căci copilul tău trăiește, iar al meu pietul a murit. Ce sublimă e poezia, nu găsiți? Nimic nu te poartă prin abisurile sufletului mai bine decât poezia și muzica. Ce bine că avem memorie bună. Ai, mai bine n-aveam nici de asta. Memoria mă face să-mi amintesc de Gico al meu, adoratul meu prinț. Am uitat dreptul cerșetor, stă în celulă și freacă menta, ca și cocul am eu. Ce bărbat am avut, Doamne! Stâncă, granit, bazalt, rocă! Focă! Bă, plimba prin toată lumea! Ce crezi, dragă, că sândelul meu era mai prejos? M-a dus la piramide, m-a dus pe Mediterană, pe ambele coaste ale Americii, până și în China am ajuns. Într-un container, e drept. Dar am văzut marele zid chinezesc. Și cu ce te-ai ales? Tu ai rămas neconsolată și el e cu zidul. Chinezesc, românesc, tot zid e. Dar sorta nu-a lovit direct în moalele capului. Când era mai fericit, de atunci nu-o trăznit. Așa e. Viața asta. Grecii antici vorbeau despre Moira. Despre ce? E o chestie adâncă. Adâncă? Eu prefer chestiile strâmte. Au mai multă căutare. Tu, zână, ea se referă la chestii sufletești, ești pe lângă subiect. Am observat că voi două mereu mă tachinați. De ce? Mă considerați proastă? Da. Domnule, credeți că sunt prostuță? Da. Lăsați-l pe domnul, nu așa? Vedeți? Bine, uite, vă fac o propunere, o favoare. Mă las invitatul oriunde. Hai, curaj! Hai, aștept propunerea dumneavoastră. Sunteți șarmant, ce zâmbet, ce dantură. Cred că e proteză, dar am scanat și o exemplar înainte. Domnul, nu vreți să sunt... O porțelan, nu! Vă fac și dumneavoastră aceeași propunere. Vă ofer o părticică din sufletelul meu, dar apoi aștept și părticica dumneavoastră, da? Cum se legăna într-o barcă, prin talazuri ce se sparg, Sami și cu nevestica de vreun ceas se plimbă în larg. Dar deodată un val năpraznic smulge barca, o hurducă, o smucește încoace încolo și o saltă ca pe o nucă. Vâslele s-au rupt, iar Sami a înghețat, parcă e un sloi. Dacă se răstoarnă barca, se neacă amândoi. Vai de mine! Urlă dânsul cu figura îngălbenită. Dacă ajung la fund, Rașela, pește o să mă înghită. N-avea grijă, dragă Sami, pentru ce să-ți o ascund? Cu ce ai tu, niciodată nu poți să ajungi la fund. Da, eu cred că tu poți mai mult. Eu cred la fel. Hai să vedem. Da. Având să plece grabnic în misiune, Costică strânse actele în geantă și își lăsă soția în pozițiune într-adevăr fefe interesantă. Ajuns în citadela ce-și destramă și-și conturează în aur schița, Costică a și primit o telegramă. A avut băiat! Sunt sănătoasă, Mița! De atât noroc și în culmea fericirii a tras un chef la șambru cu Ami. Și a doua zi distrat i-a scris soției: a avut fetiță! Sunt bolnav, Costică! Prietene, vorbim după spectacol. Sunt liberă vreo 8 ani. 8 dragi! Că schimb bărbații ca pe șosete. În 8 ani o să ai 800. Lasă-o în pace. E treaba ei ce face cu trupul. Cu trupul, da, dar ce face cu mintea e și treaba noastră când e cu noi. Ne face de rușine. Oamenii ăștia vor crede că suntem curviștine. Păi, cam suntem. Ne vindem talent. Nu, nu, nu! Talentul nu se poate vinde. Cu el te naști, îl ai sau nu-l ai. Iar noi așa ne-am născut cu talent.
Suntem îmbibate în el, iar acum îl răsfrângem asupra publicului. Hai, hai, academicianul, răsfrânge-te! Bine, bine, bine. Domnilor, dacă sunt printre dumneavoastră intelectuali rasați, îi rog să fie cu ploapa pe mine. Vă dedic acest moment să... Într-un sat pe o cărăruie, lângă cârciuma lui state, 3 femei stăteau de vorbă, 3 lelițe, 3 surate. Și uitându-se în țărână cu pătrundere destulă, măsura un boț de carne care semăna cu o sulă. Bă, Mărie! Zise Safta, să tot fie anutănasă! Nu e lele, știu eu bine, are cerci noduroasă. Poate este alu Drăgan? Da, de unde, zice Tinca cu focare? Căci alu Drăgan e groasă și arădungă pe spinare. Poate este alu Hâncu. Nu se poate, sare Lina. Alu Hâncu-i năzdrăvană și dunjoasă ca prăjina. Și apoi dânsul de vrălună la vitra la moșie. Dar a cui să fie oare, Doamne, Doamne, a cui să fie? Cum stăteau nedumerite, cercetând cu a nevoie. A trecut plocon pe acolo primăreasa, Lelea Zoe. Ce faceți pe aici? Uite, stăm nedumerite și nu știm a cui să fie. Sula sau ropsite. Nu e nici al Vasile, nici al lui Marin Cucui, nici al lui Grigore Sgaibă, nici al lui Mihalca nu-i. Primăreasa o privește și răspunde răspicat. Băieții, sula asta nu e de la noi din sat. Da, ești bună, dar nu ești unică. Dar ce crezi că eu dacă de la țară sunt proastă? Sau dacă asta s-a născut la 7 luni e retardată? Eu am stat în incubator. Da, și tu blondă. De fiecare dată, dar de fiecare dată când am succes, tu mor de invidie. Dar ce ai dragă dacă sunt vinos domnesc? E vina mea? Neos domnesc, mai vorbim când te lovește osteoporoza. Mai are până atunci. Asta vine doar la metropauză. La agropauză. Nemopauză, tu blondă. Dar ce crezi că nu apucă? Dar nu o să fie verde 100 de ani. Bravo, bravo, sunteți foarte amuzante. Dar nu înțeleg de ce îmi purtați mie de grijă. Nu de asta am venit noi aici. Eu-mi port mie de grijă, singură, că-s tristă și neconsolată. Domnilor, un consolator pentru amica mea. Hai, să bagă cineva. Nu vă uitați că e de la țară, că are suflet bun. Hai, hai, trebuie să știi să te vinzi. Lasă-mă face. Eu nu mă vând așa ușor. Mai degrabă mă ofer. Îți ca un balsam pentru suflet. Da, atunci îmi împălsămează-i. Pe Barbagon, în partea stângă, venind dinspre Oradea Mare, ședea un domn în vârstă lângă o duduie încântătoare. În fața lor, pe o banchetă, cu draci și cu obraj livizi, ședea citind într-o gazetă un Don Juan cu ochi perfizi. Duduia plină de ispită și ochi ca 2 părâzele, gemea răstind curchinuită de o durere de măsele. Iar tânărul, sorbind deodată, smerit ca în fața unui sfânt, murea de dor numai să poată să-i adreseze un cuvânt. Mă scuz, i-a zis cu ezitare, am un remediu minunat. Dacă îți dau o sănutare, durerea-ți trece imediat. Dar moșul a întrebat agale pe domnul cu obraj liviz. Mă ierți, dar leacul dumnitale îi bun și la hemoroizi.
prețos. Adevărul e că sunt multe alte lucruri mult mai prețoase pe lumea asta. Nu te băga, mai am una. Bine. Spuneți o propozițiune, zice profesorul amabil, care să cuprindă musai și acest cuvânt. Probabil. Nicu, emoționat, a răspuns imediat. Ieri, văzând noroasă vremea și fiind cu haina nouă, ne-am luat cu mine umbrela, că probabil o să plouă. Foarte bine. Tu, Marine. Transpirat de alergătură, ieșind că luna mai, ne-am pus puloverul. Probabil să nu capăt buturai. Și asta mere, zise domn profesor și clipi. Și acum să spui una tu de colo, bulă, zâl. Bulă stă și să pătrunde și apoi voios răspunde. La vecinul nostru, care e pianist, vine de o lună o elevă frumușică și fac muzică împreună. Curios cum îți din fire, ieri, discret ca un stricoi, am privit prin broasca ușei și am văzut cum amândoi. El își lasă pantalonii, fata fusta în sus spontan și mi-am zis că vor probabil să se ptișe în pian. Spuneți, domnilor, nu e frumoasă viața trăită în poezie? Cu atâtea drame, cu atâția varan și mondial, plastograf și marinar, asta nu e viață. Atâtea drame, atâtea arestări. Nu mai vorbi de arestări. Mi-amintesc de săracul Sândel și îmi vine să url. Bietul. Cine îl mai freacă? Seara, la culcare, pe lobul urechii. Cine să-l frece? Gogu am eu! Că sunt împreună să freacă reciproc! Doar Gicu al meu e trist. Gicuțul al meu e singur și trist ca un spermatozoid care n-a reușit în viață. Adevărul e că el mereu era singur, chiar și atunci când era cu tine. Ce verinoasă ești! Scorpie! Stop! Domnilor, statui vivante! Priviți acest profil, marmură! Această opulență a cărnii revărsată mărinimos către clientelă, linia perfectă a feselor și gamba gazelă, nu alta. Hai, cu curaj, pipăiți, cercetați, cumpărați! Suntem de vânzare, toți suntem de vânzare. Nu există femeie care să nu se vândă. Hai, gata! Nu vă prea nimeni. Merem în altă parte. Da, undeva unde bărbații știu să aprecieze actul artistic. În România nimeni nu dă 2 bani pe noi. Da. Merem în America! Acolo, dacă prinzi un film, îți cumperi casă! Da, așa, e din placaj. Și când vine tornada, te-a rămas în chiloțel. Eu aș rămâne și fără ei. Da. Doar să știu că îmi pot plăti operația estetică. Mi s-a subțiat un sănișor și trebuie să-mi schimb siliconul. Doamne ferește, Doamne! Păi de la atâta mamelin că te oferi la dăți! Nu faci nicio selecție! Bine, tu faci și cu ce te ajută? Că stai selectezi până rămâi neselecționat. Păi decât să fiu ciuruită de dăți ca asta! Urlă invidia în tine, dragă, ha? Ia mai bine stai jos și ascultă. Hai, stai jos. Hai, jos. Asei-bu. Și tu. Jos. Nu s-au mai văzut aproape de vreo 15 ani. De pe când erau la școală ambele la Botoșan. Nici nu știi ce bine îmi pare scumpo că ne-am revăzut. Să ne povestim crâmpeie și amintiri despre trecut.
Au vorbit de film, de Beatles, de artiștii consacrați, despre filme, despre modă și apoi despre bărbați. Ia să-mi spui, iubită Cleo, însă cu sinceritate, cum petreceți tu cu soțul clipele de voluptate? Draga mea, Ionel mă adoră, mă dezmiardă ca pe un miel. Și în ce privește amorul, nu pot să mă plâng de el, mă sărută cu pasiune și, să nu spun mai departe, dar își face datoria după cum scrie la carte. Dar tu, scumpa mea Hortansa, ce te-ai măritat de vreme, cum te împaci cu al tău visul îndrăgirilor supreme? Și Vasileul meu e tandru, însă are o apatie. Parcă e și parcă nu e cum ar trebui să fie. Iar cum nu se mămăligă ca să rapci nopți și zile, eu m-am dus la doctor Staicu și mi-a dat niște pastile. Îi pun Viagra în mâncare, fără nicio emoțiune și de atunci admirabil merge treaba, o minune. Dar într-o zi, când stau la masă, nu știu cum, dar lui Vasile, ca să-i stimulez dorința, i-am pus 2-3 pastile. Am mâncat. Și deodată, fără urmă de rușine, a sărit în sus sălbatic și s-a năpustit spre mine. A smuls toată îmbrăcămintea, ce să spun, m-a făcut praf, nudă ca pe Sofia Loren de la cinematograf. Mă strângea la piept cu sete, de credeam că îmi sparge coasta și mă îmbrățișoară praznic. Și ce vezi rău în asta? Nu e rău. Din contră îmi place, a răspuns Ordan senină, însă noi funcționarii luăm masa la cantină. Sigur? Da. George e negustor de filmă și are o prăvălie și